Îți dorești dinți drepți și aliniați? Prea bine. Atunci optează pentru bracketurile marca Foresta Dent. Foresta Dent este o companie germană de renume în domeniul ortodonției, cunoscută și apreciată la nivel internațional pentru producția și furnizarea de echipamente și materiale de înaltă calitate. Bracketurile Foresta Dent se remarcă printr-o serie de avantaje. Standarde ridicate de calitate și precizie, sunt fabricate în Germania și folosesc cele mai avansate tehnologii și materiale de cea mai bună calitate, sunt concepute să ofere confort maxim pacienților, designul lor plat și ergonomic reduce disconfortul și iritațiile, asigurând astfel un proces blând de adaptare a pacienților la tratamentul ortodontic. Visul tău pentru un zâmbet disciplinat, sănătos și aliniat poate fi îmbrățișat cu ajutorul echipei Montblanc Clinic. Descoperă o varietate de soluții personalizate pentru tratamentul ortodontic, inclusiv bracketurile Foresta Dent.